Bene, iniziamo, grazie a tutti. Începem. Mulțumesc tuturor. Verifico che sia aperta la chat, un momento. Verifică dacă este Bene, deschis allora chatul. adesso è aperta anche la Acum chat. da, este deschis și chatul. Quando volete scrivere, verificate che ci sia scritto sopra a tutti, se no lo mandate solo agli organizzatori. Când vreți să scrieți, să verificați dacă scrie deasupra pentru toți, că dacă nu, trimitem la organizatori mesajele. Siamo in un momento Suntem într-un moment estremamente foarte, particolare. foarte particular, un moment deosebit. eh, in cui În acest c'è moment una este potente azione divina. o puternică acțiune divină. Metteremo nel link che vi invieremo con la Vom registrazione di pune oggi. linkul cu înregistrarea care se face pentru astăzi. Deci fiecare va avea înregistrare Manderemo anche il replay della riunione molto importante che abbiamo fatto ieri. și de asemenea și înregistrarea de ieri va fi trimisă, Molto importante. care este foarte importantă. Per comprendere la dinamica che si Pentru a sta înțelege attivando nel dinamica mondo. care se activează acum în lume. Um, per la missione di Grigori Grabovoi Pentru misiunea lui Grigori Grabovoi è un momento este fondativo, un moment foarte important. fondativo che fonda. Care creează In quanto fundamentul. si sta proprio costruendo una nuova base di sviluppo per la futura missione. Se construiește o nouă bază pentru viitoarea acțiune. Comunque, appunto, vi manderemo il link, potrete vedere e Deci capire meglio. va fi trimis linkul din care veți înțelege și veți înțelege mai Ma bine. queste riunioni servono Aceste soprattutto per, întâlniri come dire, per sunt unificarci e per importante entrare nel pentru a flusso. ne unifica și pentru a ne face să intrăm în flux. E vi informiamo che Vă a partire da informăm settembre ci că saranno începând din luna altre septembrie riunioni gratuite per vor fi voi, alte reuniuni, întâlniri gratuite pentru noi toți, che saranno realizzate care vor già fi direttamente realizate, in diverse lingue. deja în diverse limbi, Per rendere la vostra esperienza di pentru stabilità a da nell'eternità sempre più posibilitatea stabile, più forte. pentru a ne da posibilitatea să avem o experiență più stabilă, mai puternică. Quindi siamo in questo momento un po' di Deci vortice. suntem într-un moment de important, de vortice, nu știu să ehm, traduc asta. e si tratta di sentire Este questa vorba azione de a divina. simți această acțiune divină E capire și de a come înțelege corrispondere. cum, cum să răspundem, cum să fim activi la această acțiune, Ehm, să fim e corespunzători. che serve in questi momenti Și molto più în il aceste cuore momente, e l'anima che la testa. inima, să fim prezenți în aceste momente cu inima, sufletul și cu mintea. E soprattutto Și mai presus de toate, in queste fasi che în facciamo aceste assieme di faze pe care le facem azione împreună, spirituale collettiva.
le facem împreună, aceste acțiuni spirituale pe care le facem împreună. Ehm, ehm, anche poi in azioni pratiche. Și mai încolo și în acțiuni Ma practice. adesso Dar ci acum godiamo questo ne spazio proprio bucurăm de creativo, acest spirituale spațiu collettivo. creativ, spiritual pe care îl creăm, pe care îl avem. Ma con proprio il focus principale Dar focusul principal di sentire l'azione di este Dio de a simți acțiunea lui Dumnezeu e di corrispondere. și de a fi corespunzători E acestei quindi acțiuni. è una cosa che è anche molto bella, Deci este un lucru care este și foarte per frumos, quanto noi rispondiamo, deoarece noi răspundem acțiunii lui ma Dumnezeu, Dio già dar parla, già è Dumnezeu attivo deja vorbește potentemente. și este activ în mod foarte puternic. Eh, quindi eh, si tratta di avere un Este atteggiamento vorba ehm, de a avea un... di, come di collaborazione, ma proprio di risposta, ecco. Deci să avem un comportament corespunzător de colaborare, de răspuns la acțiunea lui Dumnezeu. Quindi di collaborazione che poi è Deci, de risposta. colaborare și apoi de răspuns. E quindi vi ringrazio per essere qua Deci, e vă permettere mulțumesc pentru că questa sunteți azione prezenți eh, și collettiva. că permiteți realizarea acestei acțiuni colective. E ringraziamo come sempre le Mulțumim, persone che strutturalmente rendono possibile questo incontro mulțumim și persoanelor care dau posibilitatea structurală a realizării che acestor sono gli acțiuni, interpreti a cui va il care nostro sunt più deciso interpreții. ringraziamento. Mulțumesc traducătorilor. Che si occupano anche il 18 agosto di essere presenti per diffondere questa missione, questa informazione Deci și spirituale nel astăzi, mondo. 18 august, se ocupă de difuzarea acestei misiuni spirituale pe care o avem. E siccome gli interpreti sono per lo più Și cum italiani, inter... Bine, nu e chiar așa. Interpreții sunt penso în però număr che mare in italieni. Italia sono poche le persone che fanno un'attività, diciamo, professionale o Și comunque di servizio il 18 di agosto. Și zice că în Italia, sigur, sunt puține persoane care astăzi ar face o acțiune de a traduce, pentru că acum este Quindi perioada grazie a tutti concediilor e în grazie sensul ăsta. speciale agli Deci interpreti. mulțumesc tuturor, mulțumesc în mod special interpreților. E allora io penso che ci conviene immediatamente Candela spune iniziare ad ascoltare. că trebuie să începem să ascultăm acum. E sempre, comunque, alla fine si tratta di partire dall'anima. După cum știm, întotdeauna trebuie să începem de la nivelul sufletului, din sufletul nostru. Quindi sempre Deci, come sempre în, sentire ca și întotdeauna, l'anima dentro di noi. simțim sufletul înăuntrul nostru.
conștientizăm faptul că che sufletul este înăuntrul nostru in questo momento si sente și în acest come già moment un se campo presente nel petto. simte ca și cum ar fi un câmp prezent în pieptul nostru. Ca și cum am avea un câmp înăuntrul pieptului. Già come, diciamo, Așa un cum sole, spuneam, ca și cum ar fi un un campo soare, più o un meno câmp, sferico nel petto. un câmp mai mult sau mai puțin sferic înăuntrul pieptului nostru. Ma entrando all'interno Dar di questo intrând în campo, di interiorul questo soffione, acestui câmp, è il fiore di Tarassaco, che se quello con tutti i este pallini bianchi. uh, as, cum să zic, compară acest câmp din interiorul pieptului nostru cu o floare care are biluțe Beh, va albe. benissimo l'idea di questa sfera con un centro. De, acum, în mod precis, vizualizăm, conștientizăm o sferă înăuntrul pieptului nostru care are Si tratta di un sentire questo centru. centro. Noi simțim în acest moment, simțim acest centru. E oggi è come un po' silenzioso, Acum, astăzi este un pic mai liniștit, perché è proprio come se l'informazione deoarece principale invece viene da fuori. este ca și cum informația principală trebuie să o primească de afară, vine din exterior. Proprio si sente una Efectiv, se vibrazione simte di Dio, una parola di Dio. o vibrație a lui Dumnezeu, un cuvânt al lui Dumnezeu. E l'ascolto è a questa onda di Dio. Și noi trebuie să ascultăm această undă a lui Dumnezeu. Ne îndreptăm atenția spre această undă a lui Dumnezeu care vine înspre noi. Ca și cum ar fi o mare care vine înspre noi. E proviamo proprio ad ascoltare questo Încercăm mare, questa să ascultăm această comunicazione con mare, Dio. această comunicare cu Dumnezeu. E si sente come un'informazione di Se attività. simte ca și cum ar fi o informație despre o activitate, o acțiune. Di attività, come se questo mare avesse Ca și cum această un mare ar colore avea rosso, o no? anumită, Proprio di azione. o culoare roșie. Această mare are o culoare roșie. O culoare roșie și e în acțiune. E questa onda Și această rossa, undă questa azione roșie di Dio risponde al nostro a cuore, lui al nostro petto. Dumnezeu, deci această undă roșie a acțiunii lui Dumnezeu răspunde sufletului nostru. Quindi in questo caso În la acest caz, partenza è dalla parte di Dio e dalla parte începutul nostra c'è la este de la risposta. Dumnezeu și răspunsul este din partea noastră. Deci Dumnezeu începe și noi îi dăm răspunsul. Quindi come lasciamoci prendere da questa azione divina Ne lăsăm marina che prinși de viene verso această di noi. acțiune divină marină, între ghilimele, cum spune Candela. Come se il nostro cuore Este ca și fosse cum inima in Dio, noastră fosse ar fi în Dumnezeu. come se Ca l'inizio și di questa cum azione divina începutul acestei fosse acțiuni il nostro divine cuore. ar fi exact inima noastră. Începutul acțiunii lui Dumnezeu este Non exact che il inima nostro cuore non noastră. è nel nostro petto, è Dar inima noastră nu este în nell'origine pieptul dell'azione nostru. divina che viene verso Este di în noi. originea acțiunii divine
care vine înspre noi. Quindi proprio sentire che il nostro cuore Deci risiede trebuie să nel simțim centro cum dell'azione inima divina. noastră se găsește exact în mijlocul acțiunii divine, în centrul acțiunii In divine. effetti, noi, Efectiv, noi, Dio e noi è la stessa cosa. în L'azione acest di Dio moment, è l'azione Dumnezeu și nostra. noi suntem același lucru. În acest moment, Dumnezeu și noi suntem una. Eh, Così si sente. Așa se simte. Așa trebuie să simțim. L'azione divina, Acțiunea divină, al centro c'è il nostro cuore e în noi centrul acțiunii facciamo con divine, Dio. este inima noastră. Și deci noi lucrăm cu Dumnezeu acum. Colaborăm cu Dumnezeu. Inima Sentite noastră che este în centrul eh, acțiunii divine. profondissima armonia. Și în tot această Ora, uniune este o quando torniamo profundă invece nel nostro armonie. petto, vediamo che è Acum tutto ne întoarcem tranquillo, din nou tutto în in pieptul risposta. nostru, unde vedem că totul este liniștit, totul este calm, este în răspuns la acțiunea lui Dumnezeu. Perché il fuoco, questo Deoarece sole rosso, ma focul, potente, acest ma soare roșu, armonico, di puternic, dar azione, è armonios, Dio. de acțiune este exact Dumnezeu. E il nostro cuore è là. Și inima noastră este acolo. Quindi nel nostro petto c'è Deci, în il pieptul ritorno nostru dell'onda. este întoarcerea undei, răspunsul undei, întoarcerea undei lui Dumnezeu. E noi siamo installati in Noi, Dio, è noi suntem un'unica în esperienza Dumnezeu. mistica. Este unica experiență mistică. Noi acum suntem în Dumnezeu. Și unda Quindi Lui lui agisce Dumnezeu este în noi. Deci Dumnezeu acționează. e noi siamo l'azione. Dumnezeu acționează și noi suntem acțiunea lui Dumnezeu. E quindi noi agiamo, Deci noi noi espandiamo acționăm, l'azione, noi expansionăm această acțiune. ma il centro Dar centrul, è Dio, centrul este Dumnezeu che ha degli și obiettivi, ha delle are azioni creative. are obiective și acțiuni E creatoare, questo creative. arriva fino a Și noi aceasta fisicamente. ajunge până la noi, până la corpul nostru fizic. E noi come ci accordiamo come uno Și, strumento, și noi ne acordăm ca și cum am fi un instrument, perché il là viene molto deoarece, chiaro da Dio. deoarece de la diapazon este foarte clar Il din nostro partea lui strumento Dumnezeu. Și deve instrumentul nostru, între adeguarsi, dobbiamo ghilimele, suonare trebuie să se insieme adecveze, să sunăm împreună cu Dumnezeu. e facciamo un concerto meraviglioso, straordinario. Reușim să facem un concert extraordinar cu Perché è la Dumnezeu, musica di normal. Dio, Deoarece aceasta este muzica lui è Dumnezeu. questa azione Și potentissima che această vediamo davanti a noi, acțiune come foarte questo mare puternică pe care o multicolore di vedem în luci, fața noastră, acest mare multicolor de lumină, această mare multicoloră de lumină. e Scuzați. se guardiamo all'origine Dacă dell'azione noi divina, privim ci la siamo originea noi. acțiunii lui Dumnezeu, acolo suntem noi. Noi suntem originea acțiunii lui Dumnezeu. Che
che siamo questa azione, realizziamo questa azione. Pentru că suntem și pentru că realizăm această acțiune. Noi suntem și realizăm această acțiune. Quindi nella passività c'è la massima attività. În pasivitatea noastră este Nel maximă senso che activitate, în sensul că nell'ascolto c'è la parola în modul de a asculta ed este è praticamente cuvântul. gridata da Dio questa parola di azione. Cuvântul care este strigată de Dumnezeu în această acțiune. Deci cuvântul este Semplicemente a strigat de noi Dumnezeu în această rimane di acțiune. ascoltare. Și nouă ne rămâne doar să ascultăm. E quando ascoltiamo il grido, Și când l'azione, ascultăm questa azione, questo grido urletul acțiunii, è la nostra azione creativa, creatrice. aceasta este acțiunea noastră creatoare. Când noi ascultăm acest strigăt al lui Dumnezeu, asta reprezintă acțiunea Ecco noastră che si creatoare. crea questo otto perfetto. Deci în acest moment se creează acest opt perfect. Questa Vedem azione cum îl che parte da desenează. Dio arriva a noi e Această torna acțiune a care Dio, pleacă de la ma Dumnezeu, ajunge la sempre, noi și se întoarce la diciamo, un Dumnezeu. otto iscritto in un cerchio. Este un opt care este înscris într-un cerc, care se găsește într-un cerc. Che si fonda come partenza dalla parte di Dio. Și pornește de la Dumnezeu și se întoarce la Dumnezeu. Già lui realizza. Și deja Dumnezeu realizează în acest Perché moment, realizează, deoarece El este Dumnezeu. El è un poate să bravo facă orice. creatore. Acum glumește. Este un creator bravo. E noi se lo ascoltiamo e Dacă ci noi îl poniamo in ascultăm ascolto della sua azione și rămânem santissima, în ascultarea acțiunii sale sfinte, l'azione è nostra. sacre, ne dăm seama că acțiunea este a noastră. Quindi questo ascolto diventa Deci azione acest mod de a asculta massimamente devine acțiune în mod pasiv, dar activă. E un joc de parole un pic mai dificil, dar exact așa a spus. e questo arriva anche nell'aspetto tridimensionale, materiale. Această acțiune lui Dumnezeu ajunge și în nivelul tridimensional. Ma sempre rendendosi conto che la radice di questo Dar aspetto trebuie să tridimensionale locale știm că rădăcina acestui aspect tridimensional è in este Dio, la testa è Dumnezeu. in Dio, è solamente il corpo che Capul arriva este în Dumnezeu. Doar corpul ajunge aici, la noi. questo si sente stabile. Se simte stabilitate. E, è molto diverso dall'azione normale. Este foarte diferit de o acțiune normală. Perché appunto è un aderire Deoarece all'azione divina di Dio. Deoarece este o aliniere la acțiunea divină. Aderare la acțiunea Aprire divină. i nostri sensi, la nostra percezione per Deci ricevere deschidem informazioni percepția come il prezzo noastră che viene dal mare și
primim această undă ca și cum ar fi o briză care vine dinspre mare. Această undă a acțiunii lui Dumnezeu o primim ca și e cum ar fi o undă care vine din essere pronti, mare. Și trebuie să fim pregătiți. eh, ma anche percepire che Dar și è să già fatto, lui ha percepem già că agito. deja este realizat. Dumnezeu deja a acționat. Ma la sua azione, al centro Dar della sua acțiunea azione, sa, în centrul c'è, acțiunii sale, c'è noi, ci siamo noi. suntem noi. În centrul acțiunii lui Dumnezeu suntem noi. E allora c'è la perfetta sincronia tra l'uomo e Dio. Deci, în acest moment există o perfectă sincronizare între om și Dumnezeu. E questo avviene Și quando acest c'è lucru un'azione se di întâmplă Dio molto când, potente, molto când manifesta. este o acțiune a lui Dumnezeu foarte puternică, o acțiune care se manifestă în mod foarte puternic. E questo appunto è il caso di oggi, di questa situazione. Și acesta este cazul de astăzi a acțiunii lui Per questo Dumnezeu. vi manderemo il link di quest'altra riunione per avere Da, una din nou comprensione più spune piena. că va fi trimis linkul pentru a avea o mai mare înțelegere a ceea ce se întâmplă. Ma l'informazione è tutta presente qua, senza Dar, bisogno di andare altrove. dar informația este toată prezentă aici în fața noastră. Nu este necesar să Diamo mergem nel să o cuore căutăm în altă quello che parte. arriva da Dio Inimii noastre îi dăruim tot ceea ce e ajunge diamo de la nel cuore Dumnezeu. quello che arriva da Dio. Deci îi dăm inimii ceea ce ajunge, ce vine de la Dumnezeu. Ed è difficile perché nel cuore si sente come silenzio. Și este un pic dificil, deoarece în inimă se simte ca și o liniște. Mentre invece se ci spostiamo in În timp avanti, ce, nel dacă campo noi ne che ducem viene în direttamente fața da Dio, si noastră, sente în, un'attività fortissima, una în vibrazione câmpul care vine din potentissima. partea lui Dumnezeu, se simte o acțiune foarte puternică. E se riusciamo a percepire noi Și stessi dacă vom dentro reuși să ne percepem pe queste noi fonti di azione divina, însăși ca și izvor al acțiunii divine, si sente questa azione creativa da parte nostra vom simți potentissima. această acțiune creativă din partea noastră care va deveni foarte puternică. È strano perché Este noi ciudat, siamo lì deoarece noi suntem acolo e dobbiamo imparare a și percepire e trebuie a să ascoltare da lì. învățăm să percepem și să ascultăm de acolo, din câmpul acțiunii lui Dumnezeu, care este în fața noastră. E se ascoltiamo da lì si Și sente dacă un ascultăm de acolo, torrente di se, informazioni se simte o multitudine, un torent de informații. molto superiori a quelle che si possono gestire con la testa. Spune, aceste informații sunt mult mai superioare decât cele care pot fi Perché noi a gestionate de soprattutto, creier, de cap. quindi arriva il Deci, flusso da Dio e noi come lo espandiamo, lo magnifichiamo nel mondo. deci fluxul lui Dumnezeu ajunge la noi și noi îl expansionăm, îl expandăm în lume.
îl trimitem în lume. Ma non è un flusso Dar nu solo, sono este diversi flussi che doar arrivano doar insieme, un singur flux, ci sunt mult mai multe care ajung împreună. come una, un, un nastro luminoso e un altro nastro luminoso che Ca arriva da și cum un'altra ar fi o parte. bandă luminoasă și încă o bandă luminoasă care ajung din diferite părți. E un altro che arriva da un'altra parte. Deci tot de benzile luminoase vorbește, E una noi ajunge dintr-o parte, una. diffondiamo un Și campo di noi luce dorata, difuzăm brillantissima. acest câmp de lumină aurie strălucitoare. Quindi i flussi che arrivano da Dio Deci sono più di uno, fluxurile care ajung de la Dumnezeu se ma contopesc, se il nostro unesc, campo dorato è unico e dar, stabile e infinito. dar câmpul nostru auriu este Ed è proprio infinit la creazione și dell'eternità. aceasta reprezintă exact crearea eternității. E il nostro cuore riposa in questo. Și inima noastră acum se odihnește în acest Ma câmp. in realtà quando entriamo Dar, în nel realitate, centro când di noi questa intrăm azione, è în un'azione centrul acestei attivissima. acțiuni, este o acțiune foarte activă. Eppure, quando arriva questo nel nostro Dar când corpo fisico, si ajunge sente come acesta un la corpul silenzio, nostru una, fizic, se simte ca și o liniște, come un eco. ca și un ecou. Non udibile, Ah, pe care nu-l ma auzim. non si sente qua. Nu, nu se aude aici. E un paradox. Invece, quando ci mettiamo al centro Dar când ne punem dell'azione în divina, è centrul un'informazione acțiunii che divine, urla di potenza. aceasta este o informație care strigă, urlă de putere. Este o informație Ma foarte, in foarte realtà quest'urlo puternică. è il nostro, è la nostra azione Dar, de creativa fapt, potentissima. acest strigăt, acest urlet este al nostru. Deoarece noi realizăm această E undă foarte è puternică. l'elaborazione di questi flussi che arrivano da Și Dio. noi realizăm această undă foarte puternică și, Quindi un um, lavoro intensissimo și, și benzile acelea luminoase, pe toate le elaborăm și e l'effetto è creăm această questa undă foarte puternică. eternità Și efectul dorata, este această eternitate estremamente stabile e aurie, reale. care este foarte stabilă și reală. E se torniamo nel nostro corpo e Deci guardiamo tutto dacă questo, acum noi ne întoarcem în corpul nostru și privim tot ceea ce s-a realizat quello până acum, che si percepisce ceea ce è se percepe azione divina este acțiunea divină, percepem acțiunea divină e dobbiamo essere un po' sgamati, un po' furbi per și trebuie să percepire fim che in realtà in questa azione divina c'è un la pic, nostra azione. un pic șmecher, din nou, între ghilimele, să ne dăm seama că această acțiune divină, de fapt, este acțiunea Perché noastră, dal nostro corpo si percepisce questa ondata dorata che deoarece arriva, din che corpul nostru se categorizziamo simte această correttamente come undă divina, aurie pe care noi o categorisim, spunem că este unda divină. Nu spunem, știm că este unda divină.
che adesso questo mare che arriva è un mare dorato. Și această mare care ajunge acum și-a schimbat culoarea, a E devenit guardando o dentro mare questo mare aurie, dorato che si vede questa deoarece azione esplosiva rossa, în, a- în, deoarece această mare aurie trece prin această acțiune și înăuntru se vede această culoarea adesso asta roșie tutto ca prende o forma, tutto si explozie. comprende. În acest moment totul prinde formă, totul începe să se înțeleagă. L'azione divina è Acțiunea azione lui nostra, Dumnezeu este acțiunea noastră, acțiunea divină este acțiunea noastră. o meglio, l'azione Sau mai divina bine spus, eh, acțiunea divină attiva este, questa esplosione activează această di azioni explozie de nostre. a acțiunii noastre. Acțiunea divină ne face pe noi să E acționăm. quando siamo nel corpo percepiamo Și când questo come azione suntem, divina. și când suntem în corp, percepem Come un mare di această luce acțiune dorata divină e ca o anche mare de luci che si lumină aprono nel mare aurie, cu multe, la multe notte delle luminițe care se barche, aprind, ca și cum però am anche lì è vedea un'informazione multe dorata. bărci pe mare noaptea. Și acestea sunt informații aurii. Le vedem ca și luminițe pe apă. Quindi un'informazione proprio divina che arriva Deci o informație divină ed ajunge è la noi solo spostandoci dall'altra parte che vediamo che și este suficient să ne ducem de la partea struttura, la cealaltă partenza di questa ca să azione divina vedem, siamo noi să, ve- stessi, con gli occhi să ne aperti, dăm seama că, con de fapt, le mani uh, aperte. începutul acestei acțiuni suntem noi înșine. Il testo della riunione che abbiamo fatto ieri l'abbiamo chiamato Le Testul fondamenta pe dell'eternità, due punti, noi stessi. întâlnirea care s-a desfășurat ieri s-a chemat Fundamentele Eternității. Due punti, noi stessi. Fundamentele Eternității, două puncte, noi È înșine. esattamente questo. Exact asta am realizat în E această seară. Cum se quindi chema întâlnirea de percepire ieri, questa asta am realizat noi. ehm, Percepem această sovrapposizione suprapunere dell'azione di Dio e della nostra a azione. acțiunii lui Dumnezeu pe acțiunea noastră. Suprapunerea acestor acțiuni, acțiunea lui Dumnezeu pe acțiunea noastră. Dove l'azione di Dio sono questi Unde, flussi unde bianchi che acțiunea lui arrivano in noi. Dumnezeu este reprezentată de aceste fluxuri albe care ajung la noi. E noi siamo installati in Dio, siamo Dar noi molto suntem în davanti al nostro Dumnezeu corpo, siamo dentro mult mai all'azione departe divina, de corpul nostru. Suntem exact în mijlocul acțiunii divine. molto davanti al nostro corpo, infinitamente Mult mai davanti. foarte departe de corpul nostru, E în mod infinit lì departe de corpul nostru. riceviamo questi flussi Și di Dio e acolo esplodiamo primim, in questa azione ormai în dorata. acel punct infinit, primim noi acțiunea divină și se petrece o explozie și noi transmitem această acțiune aurie. Quando torniamo invece nel nostro corpo, vediamo tutto come Și când ne un'eternità întoarcem dorata din nou în corpul abbagliante. nostru, deci întorcându-ne în corpul nostru, noi vom vedea o eternitate strălucitoare care efectiv ne orbește, E questo effetto orbitoare. Și abbagliante acest che non si riesce quasi a efect guardare orbitor da quanto pe è care brillante e aproape dorato, nu putem să privim, deoarece este foarte strălucitor.
è la realtà dell'eternità Deci acesta este che arriva realitatea con i suoi raggi eternității, dentro i nostri occhi. care vine cu razele în ochii noștri, înspre ochii noștri. Realizzata di già. Deci această eternitate este deja realizată. E rimane quest'ultimo pezzo dalla realtà Rămâne doar această mică eterna già bucățică de la manifestata realitatea eternă deja infinitamente, manifestată în mod infinit, infinitamente, al nostro corpo, în diciamo l'ultimo pezzo. Deci este această bucățică, ultima bucățică din care se găsește în corpul Si nostru. tratta solo di stare in silenzio Este suficient doar să rămânem în liniște e ricevere questa și, abbronzatura eterna. și să primim, între ghilimele, această Che proprio brilla bronzare potentissimo eternă, come care un sole strălucește foarte eterno di Dio. puternic. Este un soare etern al lui Dumnezeu. E dentro questo sole Și ci siamo înăuntrul noi acestui che creiamo. soare suntem noi, care creăm. Noi creăm. Suntem înăuntrul E soarelui și creăm. Suntem si creatori. tratta semplicemente di Se vorbește în mod simplu de rilassarci, să ne relaxăm, să fim di relaxați, liniștiți guardare questa și să azione privim această divina acțiune divină, infinita divină infinită e renderci conto che nel și să ne dăm centro di seama questa că azione divina centrul acțiunii divine ci siamo noi. suntem noi. În centrul acțiunii divine suntem noi. E, è molto importante riuscire a percepire questo Este foarte campo important să dorato, reușim să percepem acest câmp auriu, questo mare con queste luci această dentro, mare questo cu mare dorato aceste con queste luci luminițe, dentro. această mare aurie cu aceste luminițe înăuntru ei. Proprio la potenza dell'eternità che ci abbronza. Să percepem această putere a eternității care, din nou folosește E cuvântul, ne bronzează, questo è ajunge la noi. importante per la nostra vita eterna. Acest lucru este foarte important pentru viața noastră eternă. Proprio accoppiarci, Deci, sposarci con să questa ne unim, eternità să ne triunfante. căsătorim, deci să ne unim cu această eternitate triumfătoare. Proprio azione di Dio, di Cristo in gloria. Exact acțiunea lui Dumnezeu, a lui Hristos în glorie. Proprio come sole che sorge Ca și ed è cum già soarele a care mezzogiorno infinito. răsare și este în același timp la jumătatea zilei infinite. E renderci conto che noi siamo Și già să lì, ne dăm seama că noi suntem deja acolo, che siamo già nel cuore di Dio, deoarece noi suntem deja în inima lui Dumnezeu. che ci ama. Și Dumnezeu ne iubește. E noi siamo in grado di Și noi ricevere questo suntem în amore e măsura de a farlo primi esplodere această nell'eternità. iubire și să-l facem această iubire și să o facem să explodeze în eternitate. E, e questo è tutto. Și aceasta este totul. E, è strano perché è una cosa Este veramente ciudat, mistica. deoarece este un lucru mistic.
foarte l'azione mistic. di Dio che è Acțiunea azione lui nostra, Dumnezeu, care este acțiunea noastră che crea l'eternità dorata și davanti a care noi. creează eternitatea aurie în fața noastră E questo è proprio și, un'azione infinita, și completa. aceasta este o acțiune infinită, completă. E questo arriva al nostro corpo fisico come ultima Și cosa. aceasta ajunge la corpul nostru fizic. Ultimul, E anche la ultimul nostra bastion coscienza ajunge, collegata al ajunge la corpo, alla corpul nostra nostru, la forma, conștiința noastră, la forma noastră, ma proprio come un'onda di arrivo, exact ca o undă care ajunge la noi. un'onda che arriva, un'onda d'arrivo. Deci o undă care ajunge la noi. Quindi questo è proprio il senso mistico, Acesta este exact è l'azione di sensul Dio, l'azione di Cristo. mistic și acțiunea lui Hristos. E noi siamo fortunati perché Și possiamo noi vederlo suntem in diretta norocoși deoarece putem să vedem acest lucru e în direct abbronzarci alla sua luce santa. și să ne bronzăm la lumina sa de eternitate. E, e- è una cosa veramente molto particolare. Este un lucru foarte particular. Dobbiamo stare proprio in silenzio per Trebuie să ascoltarlo. stăm în liniște și să ascultăm. E se è dentro questo silenzio che esplode questa informazione Și addirittura înăuntrul acestei violenta. liniști explode această acțiune. Ma se non abbiamo il silenzio, non si Dar può dacă noi nu entrare in avem questa această informazione, liniște, perché si nu, entra nu se eh, poate intra în come această punta di piedi, in informație, pantofole. deoarece în această informație se poate intra doar în vârful degetelor, cu păpuci, să nu facem zgomot, în vârful degetelor. eh, e solamente poi dopo il silenzio c'è Și l'informazione tonante. doar după această liniște este informația tunătoare, spune el, puternică. Informazione tonante della creazione dell'eternità. Informația care se întoarce a acțiunii creatoare. La salvezza in diretta del Salvarea, mondo. salvarea în direct a lumii. Acum, în acest moment, se produce salvarea lumii, întregii lumi. E mi sembra sufficiente come serata. Întreabă, glumind, vă ajunge, Vi este suficient ringrazio pentru e această seară? perdonate se oggi è stato molto mistico. Întâlnirea mulțumește și spune că întâlnirea din această seară a fost mistică, Ma foarte forse mistică. Dar, come è arrivata questa onda divina? dar important este că a ajuns unda divină. Io ero come sbattuto dall'onda. Spune Candela că el era ca și cum era dat într-o parte și în cealaltă de această undă divină. E quindi ho potuto solamente trasferirla. Și i-a rămas doar să reușească să ne-o transfere, să Diciamo ne-o che dea oggi è nouă. stato poco pilotaggio, nel Deci, senso proprio di guida. spune că în această seară a fost puțin control, puțin È stato proprio pilotaj. un lasciarsi andare a A questo fost flusso
A marino fost di ca Dio. și cum ne-am lăsat în această, să ne lăsăm în duș de val de acest Ti flux ringrazio divin. di aver condiviso questo Vă momento mulțumesc eh, că am mistico, intimo împărtășit assieme. acest moment mistic împreună E veramente sentiamo questa informazione divina și che è cambiata, în che mod arriva. clar simțim cum această informație divină ajunge și È ne è già schimbă, una cred. struttura, è già fatta. Și structura, la început vorbeam de bază, și structura este deja făcută. Si tratta solo di aprire gli occhi Este suficient doar să deschidem ochii e di aprirli in uno stato di silenzio. și să-i deschidem într-o stare de completă liniște, de totală liniște. E, e di essere Și de a fi, con Dio să nella fim sua cu azione. Dumnezeu în acțiunea sa. Grazie, io non ho più parole. Mulțumește și spune că nu mai are Nulla. cuvinte. Este copleșit. Posso solo ringraziare. Poate doar să ne mulțumească. E sono anche un po' in imbarazzo. Quindi ringrazio Dio Încă o dată, mulțumim lui Dumnezeu, e Dio che ospita Dumnezeu noi stessi in care Lui. ne ospitează pe noi înșine înăuntrul său. E quindi in qualche modo ringraziamo anche noi Și stessi. deci, în același timp, într-o anumită măsură ne mulțumim și nouă înșine, Siamo allineati con Dio pentru că suntem nell'azione divina aliniați cu Dumnezeu în această acțiune divină. e, e rimaniamo sempre fissi là. Și rămânem fix Perché questa è la acolo, creazione divina deoarece dell'eternità perduta. aceasta este creația divină a eternității. Grazie a tutti, chiudiamo. Vă mulțumesc tuturor. Così respiro. Spune că așa are posibilitatea să respire, că până acum nu n-a reușit să respire.